Haide, mamă! Haide, haide! Mama, acolo vine Moș Nicolae, Moș Crăciun, vine sub brad. Sub brăduț, mama! Hai sub brăduț! Hai să vedem jucării sub brăduț! Ia, a venit Moș Crăciun. Ce i-a lăsat lui Vlad acolo? Ce i-a lăsat? Ia, mami! Ce e acolo, mami? Hai, ia-o de acolo și vină încoace să vedem ce este. Uau! Da, mami! Hai să desfacem. Și cadoul lui tati? Da. Și cadoul lui mami. Hai să-și ia și mami cadou. Mamă, are și mami! Are și mami. Ia uite ce frumos are mami. Mami, ia ține tu puțin. Parte. Da, mami își pune să se vadă. Da. Da. Ia uite, mama. Hai să vedem și Vlad ce are. Da. Așa. Uite. Uite cum îi stă lui mami. Foarte bine este lui mami. Haide, Vlad. Gurița, hai să vedem aici ce este. Hai și la Vlad. Iuhu! Hai să vedem. Nu mai filmează asta, sau? Pot să filmez, dar nu știu cum să desfac. Păi, pe la un capăt, cred. Trage și tu de el. Uau!